Ora 13, bună ziua! Premieră pe scena politică, vom avea alegeri de ziua națională. După o lună de atacuri și reproșuri, PSD și PNL au decis calendarul alegerilor. Astfel, primul tur al prezidențialelor va avea loc pe 24 noiembrie, urmat de alegerile parlamentare chiar pe 1 decembrie, de ziua națională a României. Apoi, turul 2 al prezidențialelor pe 8 decembrie. Pe cine ajută acest calendar și ce scenarii se discută în spatele ușilor închise? Ne spune Cornel Chitucea. Bună ziua, Cornel! Bună ziua, Andreea! Bun găsit, doamnelor și domnilor! Acum că avem un calendar, partidele politice își creionează deja strategiile pe care le vor aplica în perioada următoare pentru alegerile prezidențiale, mai ales. Am văzut că au fost mai multe declarații făcute la sediul socialdemocraților în urmă cu aproximativ 2 ore. Spunea Paul Stănescu, secretar general al partidului, că personal își dorește ca socialdemocrații să fie reprezentați în cursa pentru fotoliul de șef al statului de un membru de partid, ci nu de un independent. Însă, la această oră, toate negocierile sunt deschise. Nu se știe deocamdată dacă socialdemocrații vor merge până la urmă cu Marcel Ciolacu sau cu un alt nume. Spunea Marcel Ciolacu, vă reamintesc faptul că nu își dorește să candideze pentru funcția de președinte al statului dacă data alegerilor va fi devansată. Acum avem și o dată, atât pentru cele prezidențiale, pentru alegerile prezidențiale, cât, bineînțeles, și pentru cele parlamentare. Am văzut că a fost o noutate. România vor ieși la vot pe 1 decembrie și a catalogat Nicolae Ciucă această zi ca fiind, ca ar putea fi o zi a democrației. Pe de altă parte, se fac negocieri în interiorul Partidului Național Liberal când vine vorba despre acel tandem președinte-premier. În cazul în care s-ar ajunge în turul 2 cu Nicolae Ciucă și Marcel Ciolacu, odată ce Marcel Ciolacu ar ajunge președinte, ar putea să-l numească pe Nicolae Ciucă în funcția de premier, bineînțeles și invers. Nicolae Ciucă să ajungă șef al statului, iar ulterior în această funcție să-l numească pe Marcel Ciolacu prim-ministru. Sunt negocieri și în ceea ce privește candidatura lui Mircea Joană, pentru că știm, el aduce în spațiul public în continuare această idee potrivit căreia este anul independenților. Însă există posibilitatea să se facă anumite negocieri, să se poarte negocieri între Mircea Joană și poarte Partidul Social Democrat. Vă reamintesc că spunea Marcel Ciolacu într-o intervenție săptămânile trecute că Mircea Joană nu este departe de partid, că totuși a fost liderul formațiunii politice. Vom vedea ce strategie vor adopta cei din PSD. E important să știm și faptul că la sfârșitul lunii august ar putea să se țină acel congres în care se va anunța și candidatul socialdemocraților pentru funcția de președinte al statului. Mulțumesc, Cornel. Socialdemocratul Paul Stănescu așadar nu renunță la ideea ca PSD să aibă un candidat propriu la prezidențiale. Stănescu a precizat că cel mai probabil la finalul lui august va avea loc congresul PSD, când va fi validat candidatul partidului la alegerile prezidențiale. Iată. Există posibilitatea să fie și un candidat independent stabilit de PSD. Probabil că în weekendul ăsta sau la începutul săptămânii viitoare vom stabili un Consiliu Politic Național. Și vă hotărâ o dată a Congresului. La Congres are voie să participe toată lumea. Congresul va avea două componente. O componentă de alegerea conducerii partidului și o componentă de stabilirea candidatului la președinția României. Ce-mi doresc eu de la PSD, îmi doresc ca, virgulă, candidatul pentru președinția României să fie un membru PSD. Asta e lucru clar. Partidul validează o candidatură, că e membru de partid, că este din afara partidului. Dar președintele partidului are și el opțiune personală. El, dacă vrea să candideze, totuși trebuie să fie validat de partid. Și Marcel Ciolacu, președintele partidului nostru. Deci el trebuie să fie validat de partid. Și acum, sigur că el, ca președinte și ca om, ca membru de partid, ca ce vreți dumneavoastră, are opțiunea lui. Dom'le, candidez sau nu candidez, are opțiunea lui. Probabil că își va anunța candidatura mai târziu sau nu, sau nu, dar asta depinde și de el, pentru că nu poate să meargă cineva să candideze care nu-și dorește acest lucru. Asta știe numai domnul Ciolacu, știe lucrul ăsta. Nu știm noi, nici eu, nici tu, Dose, n-a fost nicio discuție concretă în acest sens. În politică aproape e posibil orice, aproape orice, nu orice, dar aproape e posibil orice. Dacă noi facem congresul în august, cred că ne întârziem la sfârșitul august. Sunteți de acord cu Mircea Joană atunci când spune că 2024 este anul independenților în politica din România? E părerea domnului Mircea Joană.
Și discutăm în continuare despre ultimele declarații din plan politic cu Simona Spătaru, senator USR. Bună ziua, doamna Spătaru! Va fi imediat. Virgil Guran, vicepreședinte PNL. Vă mulțumesc, domnule Guran. Bună ziua! Să rămână, cu plăcere! Și Lavrin Covaci, vicepreședinte PSD Sector 1. Vă mulțumesc, domnule Covaci! Bună ziua! Mulțumesc pentru invitație! S-a alăturat și doamna Spătaru. Vă mulțumesc, doamna Spătaru! Bună ziua! Mulțumesc și eu! Domnule Covaci, am să încep cu dumneavoastră. Am ascultat cu toții declarațiile domnului Paul Stănescu. Marcel Ciolacu îl pomenea ieri pe Mircea Joană. Azi Paul Stănescu, nici vorbă, insistă că PSD ar trebui să aibă un candidat propriu la alegerile prezidențiale. Care e atmosfera în partid? Păi, în primul și în primul rând este un lucru foarte important faptul că forul suprem, cel care va alege candidatul pentru prezidențiale, este Congresul. Acum, aceasta este realitatea și nici nu putem să facem în momentul de față supoziții sau să ne hazardăm în a face niște, să înaintăm niște nume în condițiile în care aceasta este prerogativa Congresului. Datele sunt stabilite și e bine că avem un calendar, pentru că despre asta discutăm, că până acum a existat așa o oarecare nehotărâre pe acest calendar. Noi am fost destul de ferm și pe primele date avansate. Acum s-a decis în coaliție că vom avea 24 noiembrie și 8 decembrie pentru prezidențiale, 1 decembrie pentru parlamentare. Adică lucrurile sunt destul de așezate, iar Congresul PSD, care va avea loc cel mai probabil în luna august, cum a zis și domnul secretar general Paul Stănescu, va desemna candidatul. Evident că mai mulți își pot depune candidatura, dar cu siguranță, din punctul nostru de vedere, candidatul ar trebui să provină din sânul Partidului Social Democrat, să aibă o mare reprezentativitate și, bineînțeles, să câștige aceste alegeri. Deși candidatul va fi, așa cum spuneți, anunțat la Congres, ieri totuși Marcel Ciolacu a pomenit numele lui Mircea Joană și se vorbea chiar despre faptul că ar fi luat pulsul mai multor lideri importanți ai partidului. De ce să fi făcut președintele PSD acest anunț ieri, domnule Covaci? Cu siguranță că se iau în calcul și se fac inclusiv se fac sondaje, se fac testări pe mai multe variante. Însă, până la urmă, fiecare este liber să-și depună candidatura. Domnul Mircea Joană, din câte știu eu, nu este membru, nici nu poate fi în momentul de față membru al Partidului Social Democrat. El a fost cândva președinte, da. În timp ce, acum când vorbim, are o anumită funcție la NATO și un mandat pe care nu și l-a încheiat încă. În momentul de față, nici măcar nu și-a clarificat chestiunea, în sensul în care nu există o depunere sau intenție oficială de a candida. Da, ar în putea să renunțe la funcția din Alianța Nord-Atlantică după summitul NATO de la Washington, care va avea loc în perioada 9-11 iulie. Ce ne așteptăm să se întâmple după această dată? Este alegerea domnului Joană. Insist, domnul Joană nu face parte din partidul său, nu este membru în momentul de față. Și noi ne raportăm la decizia partidului și a Congresului, Forul Suprem, care va alege candidat. Evident că acest candidat va fi cel care va avea cea mai mare reprezentativitate și cele mai mari șanse să câștige această funcție supremă în stat, pe care în ultimele 2-4 mandate, de fapt, a fost ocupată de un președinte de dreapta. Noi ne dorim foarte mult ca această poziție să fie ocupată de cineva din Partidul Social Democrat, cineva din zona de stânga care să aducă echilibru, lucru pe care noi nu l-am avut în acești 20 de ani. Am avut un președinte fie prea jucător, fie un președinte mult prea absent în ceea ce ar fi trebuit să facă, și anume să medieze, să constituie, să creeze acest echilibru între forțele statului. Virgil Guran, vicepreședinte PNL, vin la dumneavoastră. Se acutizează discuțiile în jurul persoanei domnului Mircea Joană în contextul în care actualul secretar general adjunct al NATO se situează pe primul loc în intențiile de vot pentru alegerile prezidențiale cu o cotă de 26,7%, urmat de președintele PSD Marcel Ciolacu, 17,8%, liderul USR Elena Lasconi, 14,3%, și liderul SOS România Diana Șoșoacă, 13,4%. Domnul Nicolae Ciucă urmează abia ulterior
11,9%. Domnule Guran, cum vedeți această poză de moment? Pentru că se pot schimba multe, e doar un sondaj și am văzut ce se întâmplă la alegerile locale, ce s-a întâmplat la alegerile locale. Sondajele se schimbau cu o viteză amețitoare de la o zi la alta. Dar analizând această poză de moment, vă îngrijorează faptul că domnul Nicolae Ciucă e chiar și în urma Dianei Șoșoacă? Nu ne îngrijorează, este o poză de moment. Noi suntem un partid puternic, mare. Nicolae Ciucă o să fie prezentat în adevărata lui față, adică acel om diplomat care știe să organizeze și știe să medieze conflictele, exact ceea ce ne trebuie pentru un președinte, că noi am fost obișnuiți cu președinți jucători care mai mult s-au ocupat de problemele interne prin diverse partide decât de a menține un echilibru. Și atunci eu spun că are profilul necesar pentru a fi președintele României și în această perioadă se va prezenta acest lucru și vă spun că lucrurile o să stea cu totul altfel. Și o să vedeți, vă spun acum și o să mai vorbim, o să vedeți că în turul 2 intră PNL-ul și PSD-ul. Da, doamna Spătaru, cum se văd lucrurile din perspectiva dumneavoastră? Începe marea regrupare a Dreptei pentru Cotroceni sau disputele dintre PSD și PNL au fost de fațadă în pregătirea candidatului unic? A, sigur că au fost de fațadă și că au așteptat aceste rezultate de la europarlamentare și locale pentru a-și alege poziționarea cu privire la alegerile prezidențiale. Mai întâi, această așa zisă luptă în jurul datei alegerilor, pentru că, în fapt, nu aveau candidații stabiliți și voiau să acopere puțin mesajele publice în jurul stabilirii datei, fiind cu totul și cu totul mai important, de fapt, în spate, ce strategii au făcut cu privire la fie Marcel Ciolacu, fie Joană și așa mai departe, cel puțin la PSD. E clar că, din partea partidului PNL, Nicolae Ciucă este în campanie deja, campania precedentă. Desigur, știți că la noi au fost de asemenea modificări importante. Elena Antonin este acum atât candidatul USR pentru președinte, cât și președinta partidului. Lucrurile acestea rămân stabile din punctul nostru de vedere în campania care vom intra în toamnă. Ce văd important este să mai discutăm între timp și subiectele economice. Știu că dumneavoastră le abordați pentru ca acest an electoral să nu lase cu totul în urmă ce înseamnă nivelul de trai al oamenilor. Da. Doamna Spătaru, vedem că, iată, de la comasarea din vară am ajuns la un maraton al alegerilor în toamnă, 3 weekenduri consecutive, dintre care unul cel dedicat zilei naționale. Ridică mingea la fileu extremiștilor faptul că de ziua națională a României sunt organizate alegeri, când desigur va fi o avalanșă de discursuri în context? Sigur că există o strategie politică pentru a alege chiar ziua națională ca zi de desfășurare a scrutinului pentru parlamentare. Cunoaștem că atunci, în general, toți primarii desfășoară activități în comunitățile lor, inclusiv invită oamenii să mai servească o fasole cu cârnați, mai să asculte un discurs, cum spuneați și dumneavoastră. Nu văd deloc lipsită de strategie ascunsă această propunere de dată, dar sigur că ei sunt la guvernare și le pasă mai puțin de faptul că în 3 duminici la rând oamenii vor fi chemați la vot. Sper ca românii să fie la momentul acela foarte interesați atât de alegerile parlamentare cât și de cele prezidențiale, pentru că deja se observă în ultimii ani că țara este condusă cel mai mult prin ordonanțe și deciziile de guvern, că Parlamentul, ca putere legiuitoare, a rămas de mult în spate în ceea ce privește importanța pe care o acordă Constituția, care este nesuperioară guvernului care emite ordonanțe. Din păcate, Parlamentul a rămas o anexă la acest guvern în perioada acestor 3 ani. Da, spuneați că, desigur, și alte subiecte sunt importante, asta cu atât mai mult cu cât așteptăm astăzi o decizie din partea BNR legată de dobânda de politică monetară și experții spun că argumente ar fi pentru reducerea ei, ceea ce, desigur, ar avea un impact în buzunarele românilor, dar un contraargument ar fi tocmai prudența BNR legată de riscurile fiscale ce țin de măsurile pe care guvernul ar fi obligat să le ia după alegeri pentru reducerea deficitului bugetar.
Asta pentru că BNR în ultimii 2 ani de zile, văzând bugetele pe care această coaliție le-a adus în guvern, bugete care prevedeau în mod clar venituri net superioare și care nu s-au strâns, cheltuieli mult subdiminuate și care au fost depășite de ei, risipă practica cheltuirii banului public, spuneam, acest BNR a propus de fiecare dată o prudență guvernului și luarea unor măsuri care, într-adevăr, să reformeze și cheltuielile statului, felul în care este așezat statul pe banii pe care îi are de la români. E ușor în a crezi, dacă poți, așa cum procedează ei, pentru că te duci la marea masă de plătitori și le mai iei câțiva lei, pentru important pentru oameni, dar tu strângi repede și mult de la oameni. Dar ce faci cu banii aceștia? Nu stai cont, iată, trei ani de zi. Ceea ce este total greșit, doamnă, pentru că avem foarte multe fonduri europene ce ar putea să dezvolte România și să nu se bucure la taxe și impozite de la fiecare plătitor corect taxe și impozite. Da, domnule Guran, vin și la dumneavoastră să vorbim despre propunerea de ieri a lui Marcel Ciolacu. A spus că va propune partidului să susțină pe Mircea Joană din partea PSD drept candidat. Dumneavoastră, cum vedeți aceste declarații? Cu ce s-a ales PNL de pe urma tevaturii legate de data alegerilor și ce se va întâmpla cu Partidul Național Liberal în perspectivă? Dacă nu ai candidat în turul 2, ce se întâmplă cu rezultatele la parlamentare? Din punct de vedere al candidaturii lui Joană la PSD, este pur problema PSD-ului pe cine își pun candidat. Sincer să fiu, eu nu-l văd pe Ciolacu să se înțeleagă cu Joană pe candidatură, pentru că îi se va cam clatina scaunului Ciolacu după aia, dacă Joană ajunge acolo, știindu-le relația și temperamentul. Dar dacă ei se hotărăsc așa, este treaba lor. Și în cazul în care va fi Joană candidat, vom intra în turul 2 cu Nicolae Ciucă. O să vedeți. Adică este diferență mare față de ceilalți candidați și forța partidului și structura partidului teritorială este net superioară și nu o spun cu o îngânfare. Asta e realitatea. Noi avem structuri peste tot, în toate localitățile din țară. Deci în cazul în care Joană va fi candidatul PSD-ului, va fi o finală între Joană și Ciucă. Este clară situația. M-ați întrebat și teoretic, dacă orice partid n-ar intra în turul 2, nu noi, orice partid care nu intră în turul 2, este adevărat că la parlamentare rezultatul ar fi afectat. Dar nu o să fie cazul PSD-ului și PNL-ului, pentru că intrăm în turul 2. Da, domnule Covaci, ultimele săptămâni știm că au adus tensiuni între PNL și PSD pe fondul neînțelegerilor privind data alegerilor prezidențiale. Au culminat chiar cu atacuri între membrii partidelor. Care e atmosfera acum în coaliție? Atmosfera este bună, după cum vedeți, în coaliție s-a decis de comun acord pe baza consultărilor, adică într-un mod extrem de democratic, în care și celelalte partide au fost chemate la consultări. S-a decis data alegerilor, atât la prezidențiale cât și la parlamentare. În momentul de față discutăm despre un guvern care este stabil și pentru noi, pentru Partidul Social Democrat, cel mai important lucru, acest lucru a fost și anume stabilitatea guvernamentală și guvernarea în sine în folosul oamenilor, nu niște lucruri care arătau anumite interese personale ale cuiva care era interesat. Noi eram pregătiți și pentru septembrie, suntem clar pregătiți și pentru noiembrie-decembrie. Și atunci, în oricare dintre sondaje, și puteți să vedeți foarte clar acest lucru, candidatul PSD, cel care va fi desemnat, intră în turul 2, deci indiferent de cine este comandat acest sondaj, așa că, din acest punct de vedere, nici în coaliție nu sunt niciun fel de probleme și nici nu întâmpinăm niciun fel de probleme de a intra în turul 2. Deci este clar că în momentul de față ceea ce ne interesează și ceea ce facem acum este să guvernăm, ne interesează o economie puternică, ne interesează oamenii. Vă mulțumesc foarte mult tuturor pentru discuție. După îndelungi negocieri și atacuri, așadar, coaliția de la guvernare a ajuns la o variantă finală pentru alegerile prezidențiale și parlamentare. Vă reamintesc, pe 24 noiembrie va fi primul tur al prezidențialelor, pe 1 decembrie
chiar de Ziua Națională a României vom avea alegeri parlamentare, iar pe 8 decembrie turul 2 al prezidențialelor. Pe cine avantajează alegerile la finalul toamnei? Ce va însemna pentru români să meargă la vot de Ziua Țării și cum se prefigurează lucrurile pentru Mircea Joană? Discutăm cu politologul Cristian Pârvulescu. Vă mulțumesc foarte mult, domnule profesor, că sunteți cu noi. Bună ziua, mulțumesc și eu pentru invitație. Am văzut mai devreme declarațiile lui Paul Stănescu. Se insistă pe ideea unui candidat PSD propriu la prezidențiale, în ciuda declarațiilor făcute ieri de Marcel Ciolacu. Cum vedeți? Există mai mulți tenori ai PSD care doresc ca domnul Ciolacu să părăsească scena politică într-un fel sau în altul pentru a o elibera. Nu este doar domnul Stănescu, și domnul Grindeanu și domnul Tudor să susțină acest lucru. Însă, în final, va fi o decizie colectivă care va fi luată. Cum îl cunoaștem, domnul Ciolacu este cât se poate de circumspect, fie care sunt riscurile, își dorește să continue cariera politică și ar dori să fie președinte, dar, așa cum explica și dumneavoastră în introducere, există o problemă pe Mircea în acest moment insurmontabilă și pe care vrea să o ocolească. Ar porcupa pe să ieși, dar este pendent. Încercăm să refacem această legătură pentru că vă urmărim cu atenție și ar fi păcat să se piardă esențialul. Vă reamintesc așadar că după negocieri și atacuri, coaliția de guvernare a ajuns la o variantă finală pentru alegeri, atât pentru cele prezidențiale cât și pentru parlamentare. 24 noiembrie, primul tur al prezidențialelor, 1 decembrie de Ziua Națională a României, vom avea alegeri parlamentare, iar pe 8 decembrie ar fi turul 2 al prezidențialelor. Discutam cu politologul Cristian Pârvulescu despre faptul că ieri Marcel Ciolacu a spus că va propune partidului să îl susțină pe Mircea Joană din partea Partidului Social Democrat drept candidat. Se vorbea inclusiv despre faptul că ar fi luat pulsul mai multor lideri importanți ai partidului pe această temă. Au venit precizări noi astăzi și din partea socialdemocratului Paul Stănescu, care spunea că totuși nu renunță la ideea ca PSD să aibă un candidat propriu la prezidențiale. Am refăcut legătura cu profesorul Cristian Pârvulescu, care ne spunea că în PSD există vocile, se aud vocile mai multor tenori. Vă rog, domnule profesor, să vă continuați ideea. Tenori care își doresc vacantarea poziției de președinte al partidului, iar vacantarea nu poate să aibă loc decât fie prin victoria domnului Ciolacu la prezidențiale, fie prin înfrângerea domnului Ciolacu la prezidențiale. Pentru că dacă învinge, devine președinte și postul e vacant. Dacă este înfrânt, va fi evident sancționat de partid și postul devine vacant. Pe de altă parte, vă spuneam, domnul Ciolacu are o lungă experiență în partid, știe ce s-a întâmplat cu Adrian Năstase, Mircea Joană, Victor Ponta sau Viorica Dăncilă, nu-și dorește să repete experiența și atunci ar prefera o altă variantă, o variantă în care un candidat independent de tipul Mircea Joană, spunea ieri în întâlnire cu jurnaliștii, ar putea fi sprijinit de partid. De tipul Mircea Joană nu înseamnă Mircea Joană, pentru că, din câte înțeleg, dar totul este sub titlul de inventar, negocierile dintre PSD și Mircea Joană au eșuat, în sensul că Mircea Joană își dorește să preia și un control asupra partidului, dacă acesta acceptă să-i susțină candidatura, pentru că Mircea Joană în acest moment pare să fie favoritul în alegerile prezidențiale. În orice caz, în unele sondaje este dat ca favorit și aproape câștigător și dacă nimic nu se întâmplă între timp, niciun accident de parcurs, această situație e greu să se schimbe. Ori un candidat independent tip Mircea Joană se poate confrunta cu candidatul independent Mircea Joană fără ca PSD să-și piardă conducerea și totodată sperând că în turul 2, pentru că întrebați mai devreme pe cei pe care i-ați avut invitați, care sunt consecințele noului calendar electoral. Și eu cred că PNL este o victimă a acestui calendar electoral, pentru că alegerile din
1 decembrie alegerile parlamentare vor fi influențate de primul tur al alegerilor prezidențiale care are loc o săptămână mai devreme și acest prim tur al alegerilor prezidențiale, după datele pe care le avem, va trimite în turul 2 un candidat PSD și pe Mircea Joana, nu candidatul PNL. În consecință, e foarte probabil că PNL va fi sancționat la vot pe 1 decembrie. În plus, 1 decembrie e o dată pe care o pot spacula foarte bine populiștii și naționaliștii. PNL a pierdut deja în 2016 și în 2020 alegeri în decembrie și din această cauză, dar se pare că au o problemă de analiză strategică și nu înțeleg exact contextul. În analiza dumneavoastră puneați un semn al întrebării vorbind despre un anumit accident care s-ar putea întâmpla, care să schimbe deznodământul situației. La ce anume vă referiți? Deja a fost micul scandal legat de plagiat pe care domnul Joana a încercat să-l depășească din mers. Eu cred că el va afecta o parte din votanți, pentru că Mircea Joana este un candidat antisistem, gen USR, dacă vreți, se dorește un candidat antisistem. Deci își dorea să preia candidați din zona USR, de exemplu, candidații liberali care n-ar putea să fie satisfăcuți de doamna Lasconi. USR oricum stă mai bine acum în ceea ce privește sondajele decât stătea în urmă cu o lună și jumătate, dar Mircea Joana are nevoie, pentru că nu are un partid în spate, de cât mai mulți votanți. Însă acest scandal pare să nu fi dezechilibrat. Sondajul a fost făcut, sondajul în scop la care mă refer, a fost făcut înaintea scandalului, pentru că, după cum vă aduceți aminte, scandalul a izbucnit luni, atunci când au fost publicate dovezi ale presupusului plagiat, da. Pot urma și alte scandaluri. Îi rog pe colegi să pună această imagine cu sondajul INSCOB la care face referire domnul profesor. Sondaj care spune că actualul secretar general al NATO, Mircea Joană, s-ar situa pe primul loc în intențiile de vot pentru alegerile prezidențiale cu o cotă de 26,7%. Interesant, domnule profesor, că îi urmează Marcel Ciolacu, Elena Lasconi, Diana Șoșoacă și abia după aceea liderul PNL, Nicolae Ciucă, cu 11,9%. Spuneți dumneavoastră că aceste date referitoare la Mircea Joană au fost strânse înainte de scandalul plagiatului. Cum vedeți poziționarea lui Nicolae Ciucă în această analiză, care îi urmează până și Dianei Șoșoacă? Da, îi urmează până și Dianei Șoșoacă, dar pe de altă parte să știți că INSCOB a publicat de luni în fiecare zi câte o parte din acest sondaj. Iar miercuri a publicat încrederea în personalitățile politice. Un foarte interesant indicator. În ceea ce privește încrederea, spre notorietatea și încrederea sau lipsa de încredere, erau toate luate în calcul. Iar acolo situația este puțin diferită. Domnul Ciucă stă mai bine la încredere decât, mult mai bine decât Diana Șoșoacă, dar chiar și decât domnul Ciolacu. Doamna Lasconi are în acest moment o cea mai mică notorietate dintre candidații la prezidențiale, 62%, cu o intenție de vot, spuneați dumneavoastră, mai mare decât al domnului Ciucă. Deci doamna Lasconi poate să crească ca o notorietate și totodată ca vot. Domnul Ciucă are o rezervă de încredere, stă mult mai bine, e undeva, cred că la 52%, dar poate greșesc. În orice caz, Diana Șoșoacă este la 75% de încredere, are cea mai mare notorietate, 97%, dar și cea mai mare neîncredere, 75%, rezerva sa este scăzută. Rezerva doamnei Lasconi și a domnului Ciucă e importantă. Ceea ce are domnul Ciucă, evident, dar sondajele nu pot măsura acest potențial, este aparatul de partid. Este o diferență clară între PNL, care obține, de exemplu, la votul pentru primari 33%, și USR, care obține la votul pentru primari aproape 7%. E un potențial care contează în campanie, dar pe de altă parte, prezența lui Mircea Joană nu poate să fie scoasă din context. Și cum vă spuneam, Mircea Joană în acest moment, când noi discutăm și când facem analize, este un candidat de turul 2 și este chiar un potențial viitor președinte al României, iar PNL nu are capacitate organizatorică de a-și trimite candidatul în turul al doilea. PSD, da.
Da, e plină vară, altădată o perioadă în care lumea era cu gândul la vacanță. Cel puțin anul acesta politicienii își vor face fel de fel de calcule și vor fi cu strategiile pe masă. Mai sunt câteva luni bune până la alegeri. De unde vă așteptați la cele mai mari surprize? Deci, cum vă spuneam, în ceea ce privește pe domnul Joan, mă aștept ca o serie întreagă de scandaluri să îl afecteze. Nu știu dacă îl vor destabiliza sau nu, dar sunt convins că adversarii săi nu vor specula fie situația domnului Costea, cel care, fratele soției domnului Joana, care a fost condamnat și se află undeva în Turcia, fie alte probleme de genul acesta care ar trebui să creeze oarecare neîncredere. Problema domnului Joan e că nu are în spate un partid și câtă vreme nu are un partid în spate, nu se poate baza pe un electorat care este în proporție de 90% sigur. Un electorat al unui independent e volatil, este extraordinar de volatil și poate oricând să se schimbe și cred că liberalii calculează că asta se va întâmpla, pentru că dacă domnul Geană dispare din peisaj, atunci domnul Ciucă are șanse să intre în turul 2 și dacă domnul Ciucă intră în turul 2, candidatul PSD are probleme serioase dacă este membru PSD, fie că se numește Ciolacu, Grindeanu sau altfel. Dacă este un independent sprijinit de PSD, probabil că ar avea ceva șanse, dar în continuare rezerva de voturi a PNL e mai importantă. Vă mulțumesc foarte mult, domnule profesor, pentru analiza dumneavoastră. Vorbim tot despre alegeri, despre ecoul alegerilor din vară, pentru că vedem românii sunt optimiști după alegerile locale și europarlamentare. Două treimi dintre ei, dintre cei care au participat la un sondaj realizat din Scop, spun că situația din localitatea lor se va îmbunătăți după alegerile din iunie. Datele complete le aduce Marina Filimon. Te ascultă, Marina. Bună ziua, Andreea! Bun găsit, doamnelor și domnilor! Atât de optimiști vedem încât în urma alegerilor locale, peste 66% dintre votanți, dintre persoanele participante la sondaj, consideră că situația lor se va îmbunătăți, asta în următorii 4 ani. Un procent de aproape 23% dintre aceștia cred că situația lor se va înrăutăți, iar aproape 10% cred că situația va rămâne la fel. În schimb, dacă ne uităm în urma rezultatelor la Europarlament, la alegerile europarlamentare, situația este un pic mai diferită, dar nu cu mult. Aici, peste 60% dintre cei chestionați consideră că situația lor se va îmbunătăți în următorii 4 ani. Un procent de aproape, vedem, 23% consideră că situația va fi aceeași, iar la situația în care lucrurile vor sta mult mai rău, vedem un procent de peste 12%. În schimb, să vedem totuși cine sunt persoanele care cred că situația lor se va îmbunătăți în următorii 4 ani, sunt persoanele din mediile defavorizate, sunt persoanele care au votat cu PSD și PNL. În schimb, cei care cred că situația lor va fi una similară sau cel puțin se va menține pe aceeași linie de plutire, sunt votanții USR, persoanele cu studii superioare, votanții din mediul rural, dar și cei din zona București în mod deosebit. Vorbim despre un sondaj în Scop cu o eroare maximă de plus minus 2,5 la un grad de încredere de 95% în perioada 18-20 iunie. Mulțumesc, Marina! Ne pregătim să luăm o scurtă pauză, după care vedem că e o ședință importantă azi la Banca Națională a României. BNR va decide dacă va modifica după 18 luni dobânda de politică monetară. Cum ar afecta o astfel de decizie buzunarele românilor? Vă spunem după pauză. Din nou în direct, ședință importantă azi la Banca Națională a României. BNR va decide dacă va modifica după 18 luni dobânda de politică monetară. Rata inflației a scăzut mai mult decât se așteptau analiștii și pare că ar fi momentul oportun pentru reducerea dobânzii cheie. Sunt estimări destul de optimiste că ar urma tăieri în pași mici, chiar și cu 0,25%. Profesorul de economie Bogdan Glăvan ne explică argumentele care ar putea sta în calea acestei reduceri de dobândă. Vă mulțumesc! Bună ziua, domnule profesor! Bună ziua! Vom asista astăzi la o tăiere a dobânzii de politică monetară sau o reticență din partea Băncii Naționale și care ar putea fi efectele în buzunarele românilor? În primul rând, trebuie să notăm că politica monetară a fost destul de relaxată și până acum.
Pentru că chiar dacă această rata dobânzii nu a scăzut, băncile au avut acces la bani ieftini. Există foarte multă lichiditate în piață și din acest motiv am văzut la bănci cum ratele dobânzilor la credite, la creditele noi, au continuat să scadă și vedem oferte cu dobânzi din ce în ce mai mici. Deci acest instrument al BNR, dobânzilor de politică monetară, nu a jucat în ultima vreme rolul esențial, cheie, cu care eram, să spunem, obișnuiți. Deci, pe scurt, în economie există o lichiditate destul de amplă, mulți bani, și asta explică și de ce inflația a scăzut atât de lent. Dacă ne uităm ce s-a întâmplat în ultimii 2-3 ani, atunci vedem că ea la început a crescut exploziv, atât cu scumpirea energiei, și, cum vă spuneam, în urmă cu 2 ani, va scădea lent. Și iată cât de lent scade. Scade atât de lent încât România este campioana europeană la inflație astăzi. Da, vedeam un studiu, domnule profesor, care arăta faptul că în ultimii 3 ani viața românilor s-a scumpit cu peste 40% și cel mai mult neustru la buzunar mâncarea. Se va menține această tendință? Probabil că în lunile care urmează, mâncarea nu se va scumpi, pentru că este cel mai bun sezon din acest punct de vedere pentru cetățenii, sezonul de vară. Și vara, în general, indiferent de an, legumele, mâncarea în general se ieftinește. Da? E un sezon bun, dar e o ieftinire sezonieră. În acest an sunt două șocuri importante. Pe unul l-am trecut, ăsta 1 iulie, înseamnă că l-am trecut cu bine. Și înseamnă că acum s-a produs, când s-au scumpit carburanții. Și o să mai fie în toamnă un șoc și mai mare, când vor crește 3 milioane de pensii. Diferențiat, desigur. Adică vom avea mai mulți bani în piață. Prin urmare, inflația în România va scădea în continuare, dar lent. Lent în comparație cu alte state din Europa. Și din acest punct de vedere, nu este mult loc de scăderea dobânzii. Da, există și incertitudini. Au fost analiști care au vorbit despre incertitudinile care ar putea amâna începerea ciclului de relaxare a politicii fiscale și aici s-a vorbit foarte mult despre faptul că guvernul va fi obligat să ia anumite măsuri fiscale după alegeri pentru a reduce deficitul bugetar. Spuneți dumneavoastră că acum vorbim de o frânare a accelerării prețurilor pentru alimente, o frânare care ține mai degrabă de sezonalitate. Ce urmează din toamnă și de la începutul anului viitor, când se vor fi terminat toate alegerile? Dacă vom avea dacă România va fi guvernată în același stil, cu aceeași viziune, pe care am mai trăit-o, de fapt, vom vedea majorări de taxe în continuare. Majorările de taxe vor lua bani din economie. Da? Vor lua bani din economie. Deci majorările de taxe, într-un fel, vor face viața mai ușoară băncii naționale. Banca Națională, după cum spunea și guvernatorul, nu a prea avut loc să scadă dobânzile, pentru că și politica bugetară a fost foarte permisivă, foarte expansivă. Păi la câte salarii au crescut, la câte contracte s-au plătit, la câte investiții, puneți dumneavoastră ghilimele sau nu, se fac. Unde să mai pompeze și Banca Națională bani, da? De asta avem inflație în România, că sunt prea mulți bani în piață încă. Dacă de la 1 ianuarie vor crește taxele, ceea ce este foarte posibil să se întâmple, din păcate, asta va însemna că cetățenii, firmele vor rămâne cu mai puțin bani disponibili și atunci BNR va avea loc să scadă în continuare dobânda. Da. În privința creditelor, domnule profesor, la ce dinamică să ne așteptăm în continuare? Creditarea este pe un trend ascendent. Însă trebuie ținut cont, tot așa, de întregul context economic. În prezent, și nu doar în România, și în restul Europei, și în America, nu putem spune că suntem în cel mai fericit context macroeconomic. Încă nu, economiile nu s-au stabilizat după inflație. Nici inflația nu s-a stabilizat. Vedem și în Europa de Vest, vedem și în America. Nici acolo. Deși au început să scadă dobânzile în Europa de Vest, da? În America nu.
încă mai așteaptă să vadă să se potolească mai mult inflația. Deci trendul de scădere a inflației este foarte lent. În România este și mai lent. Deci noi încă suferim cel mai mult de pe urma inflației din motivele pe care vi le-am spus. Guvernul pompează prea mulți bani, iar Banca Națională a fost într-un fel prea permisivă. De asta nu mă aștept ca în perioada următoare să vedem o scădere agresivă a dobânzilor. Iar pe fondul acelor cheltuieli publice deșanțate, este posibil chiar să rata inflației să se stabilizeze la nivelul la care este acum. Adică finalul anului să ne prindă cu aceeași asta inflației, nu cu una mai mică decât avem acum. Interesant e că se vorbește și de o posibilă creștere a TVA-ului la 22%. De asemenea, varianta impozitului progresiv e adusă în discuție. Care ar fi impactul economic dacă astfel de măsuri ar fi implementate și cât de mare vi se pare riscul? Cu cât politica fiscală se înăsprește mai mult, cu atât ușurează sarcina politicii monetare. Pentru că noi ne-am dorit cu toți să trăim într-o lume fără inflație, cum a fost în 2015-2016, unde nu era inflație. E, și pentru asta trebuie să stopăm tiparnița de bani și să stopăm această pompare de bani fără acoperire. În momentul în care guvernul va face chestia asta, ceea ce, ce înseamnă? Înseamnă că nu va mai împărți pomeni în stânga și în dreapta, sau că va crește taxele. Asta înseamnă. Da? Deci în acel moment vom vedea o scădere mai bruscă a inflației, însă vom simți și durerile, fiindcă în loc să plătească, în loc să suporte povara ajustării, cei care risipesc găurile negre, cei care nu produc nimic, adică oamenii din administrație, companiile de stat și așa mai departe, povara și sacrificiul ajustării va cădea tot pe umerii sectorului privat. Asta este partea nenorocită, ca să zic așa. Că vom ajunge să potolim inflația până la urmă și să o scădem mai drastic, dar sacrificând mediul privat, ceea ce sigur că nu este înțelept din punct de vedere economic. V-am spus că am mai trăit chestia asta și cred că o să o trăim din nou la cum se prezintă lucrurile. Bun, un minut mai avem. Concluzii, domnule profesor, le reamintesc telespectatorilor, BNR va decide azi dacă va modifica după 18 luni dobânda de politică monetară. Sunt argumente atât pentru tăierea dobânzii cheie, cât și pentru menținerea acesteia la nivelul actual de 7%. Părerea dumneavoastră, domnule profesor, își va menține prudența BNR sau vom asista astăzi la o tăiere, fie și cu pași mici de 0,25? Este posibil să asistăm la o tăiere mică, foarte mică, arată-i dobânzii. Dacă guvernul nu ar fi devalizat practic finanțele publice în acest an, atunci am fi văzut o scădere mai rapidă a inflației și atunci cetățenii care au împrumuturi la bănci ar fi văzut și ei dobânzi mai mici. Dar pentru că guvernul a dus o politică contraciclică, alimentând inflația, asta a determinat de fapt Banca Națională să țină cât mai mult timp dobânzile înalte. Mulțumesc foarte mult profesorului de economie Bogdan Glăvan. Ne pregătim de pauză. De la fix vorbim despre un caz absolut halucinant la Constanța. I-a șocat până și pe medici. O fetiță de doar 3 ani a fost adusă la spital de mama ei după ce a consumat marihuana. Cum a fost posibil așa ceva? Vă arătăm după pauză. Rămâneți cu noi!